De multe ori când vorbesc despre Nino îmi vine să râd și asta este foarte bine. Asta e bine pentru că dacă după ce pierzi un om foarte drag, ai un suflet împăcat cu tine și nu-i simți acut și dureros lipsa, cum eu nu i-am simțit-o niciodată, adică în sufletul meu niciodată nu s-a produs un gol fără de margini de când a plecat Nino al meu, înseamnă că el nu a plecat.